Bună ziua, suntem în direct? Transmitem. Transmitem în direct? Asta e vântul care ne arată telefonul din 6 km la oră. Da. Avem vânt din spatele acesta a poporului, de la Peche au dat drumul la vânt. Sperăm că vom scăpa de el, ca să înaintăm mai cu durere, mai fără durere. Și facem această filmare să confirmăm faptul că pe site nou ne indică 6 km la oră. Sunt curios dacă se înregistrează ceva vocal la cum bate vântul. Kilometrajul nu merge, e decalibrat. Am făcut 3 penny până acum, glumesc. Vremea este mirifică, dar fără vânt. Te-a fi din spate. La Barcea, De la Barcea așteptăm vântul din spate. Ai auzit, bărbosule? Am auzit. Gata, revenim cu știri.